eu sunt Eva, bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu. Dacă este prima dată, nu ezitați să-mi dați un subscribe și să vă activați clopoțelul pentru notificări. Eu sunt pregătită, aranjată, elegant, cât de cât. Și urmează să ies să mă văd cu niște fete. Stay tuned! Te iubesc, mami. Da, a venit și eu într-un final de la muncă. Bună! Bună! Am luat... Stai că nu ești pe filmul ăsta, nu e stai filmarea că... mea. Exact. De ce vorbesc eu pe filmul? Pa! M-am întâlnit cu mama mea care a venit să mă ia din fața blogului și nu și-a dat seama că nu-i pe blogul ei și am luat-o și pe Denisa. Să lipsesc eu. Exact, mergem la Hard Rock Cafe să luăm niște burger și după aia mergem la Diana. Tara, curcubeu. Nu se mai vede ca în mașină. Am ajuns la Diana și uitați ce am eu aici. Nu am reușit să vă mai filmez din mașină când am luat-o pe Denisa. Yay! Dar Denisa e aici și a fost luată împreună cu Eva și împreună cu mâncarea. Bună! Lasă băutura. Mâncarea special delivery. Bună! Și imediat va veni și gazda noastră. Mâncarea-i fudulie. Știi că era să torn? Știi că era să torn pe lângă pahar? Că am dat să torn și tu dădeai din pahar? Hola! Uitați-o și pe Diana! Hola. Bună! Diana! Hello! Turnați-vă singure! Eu intro-ul am făcut, mă duc să iau pe cineva, după care mai luăm pe cineva, după care luăm ceva și după care ne ducem la altcineva. Așa și am noroc! Hai noroc! Hai noroc! Noroc, cheers, fetelor! Noroc! Nu știu cu ce stați, mai am o dușcă aici. M-am apucat de servit. Unde ți-e apa, șoferule? Stați! Hai să vedem ce avem aici. În o cutie de la Hard Rock. Oh! Și este a mea. Încă o cutie, tot de la Hard Rock. Oh, și aceasta este a mea. Vai, cât de drăguță e. Arată super cutia. Și sos. Da, niște... Haideți să vedem. Ceva. Cervețele și uscate și umede. Pasta dau cu unghia asta jos de aici. Să ne vedem mai bine. Și pasta nu mai dai? O dau și pe ea. Hai să avem poftă, zic. Să avem poftă. M-am întors acasă unde mă aștepta Mițu. Mă așteptai, mami, nu? Abia așteptai să vin să-ți dau de mâncare. Mhm. Da. Urmează să mă schimb în pijamale, să mă demachez. Și voi folosi niște produse pe care tocmai ce l-am primit spre testare de la CeraVe. Mi-a plăcut foarte mult outfit-ul pe care l-am pus împreună. How do you say that? Da, nu știu, în cap aveam the outfit that I put it together. So, I don't know how to exactly translate that in Romanian.
Dar hai să ne schimbăm în pijamale. Am și glugă. Bine, asta nu e chiar pijama. E o rochiță de tenis, dar fiind vremea nașpa afară, până mea nu am unde să o port și e destul de comodă. Ce faci? Tu vrei joacă. Haide că se joacă mami imediat cu tine. Stai să... Și eu te iubesc, și eu te pup, da, mami. Mami trebuie să te machieze. Și să-și facă așa un mic tratament la față, nu mai mușca din mine. Un tratament, o măscuță. Ha? Ce? Am uitat să mă demachiez? Rezolvăm asta în 5 milisecunde. Sunt și demachiată, e și părul prins și este și următoarea zi. Eram foarte obosită ieri și n-am mai făcut ce am zis că fac cu produsele de la CeraVe, dar voi face asta acum. Stați să setez și telefonul. Așa. Ca să vedem ce am primit. Încearcă kitul de testare CeraVe pentru piele aspră cu rugozități. Deci este fix genul de ten pe care l-am eu și am un gel de curățare și... aceasta este o cremă pentru corp. Smoothing cream. Cei drept adoră produsele de la CeraVe. Am mai avut și cred că încă mai am ceva de la CeraVe. Ce și drăguțe sunt! Cred că am mai avut... Da. Nu știu dacă pe ăsta sau altul, dar știu că era tot smoothing cleanser. Și am mai avut ceva pe vremea când eram în America, de am fost court in travel. Aveam niște creme de la CeraVe. Vai de capul meu! Deci erau geniale. Păcat că aici nu se găsesc în toate magazinele, adică nu știu dacă am văzut la ușa. Așa, am pus, opa, nu stă bine. Hai să facem așa. Am întors pe camera din spate ca să vedeți și voi ce scrie. Abia aștept să le încerc. Deci, cred că l-am mai avut pe ăsta. Nu sunt sigură, o să mă duc imediat la baie să văd. Cred că l-am avut unul pe o nuanță mai închisă de albastru. Și am revenit, sunt la baie. Evident că aici este și Mițu, pentru că el nu lipsește nicăieri. Așa. Nu, e bine. Acum este bine. Așa și urmează să mă spăl pe față cu acest produs de la CeraVe pe care de fapt l-am mai avut și vreau să vă spun că interacționează foarte, foarte bine cu tenul meu. Este probabil unul dintre cleanerele mele preferate from all the time. Mai era unul de la Gerovital pentru acne care îmi plăcea și e fac clar de la Roche Posay. Și îmi voi face masaj și cu acest burețel care are două capete. Unul pentru exfoliere și unul pentru masaj. Umezesc puțin tenul și burețelul. O să am fața roșie după asta. Hey! Am vrut să... Nu mă așteptam să curg atât de mult, atât de repede. Mă rog, cred că ajunge pentru un burețel. Trebuie să facă și spumă. Ok. Aplicăm și pe față. Vă place bentița mea? Am primit-o de la Mascanor. Dacă n-ați văzut clipul în care testam o mască de la Mascanor, vă las un card. Nu știu, aici sau aici? Nu știu unde sunt. Îmi dau seama. Într-una dintre cele două variante. Mi era dor de produsul ăsta.
Doamne, deci... ce piele ca tipelată. Deci face la spumă. Vai. Nu cred că mi-am mai făcut vreodată atât de mult spumă. Bine, nici nu cred că am mai pus vreodată atât de mult produs. Aseară să știți că eu chiar mi-am făcut un tratament facial, mi-am făcut o măscuță. Astăzi nu o să mai fac mască pentru că urmează să mă machiez și să filmez ceva. Deci o să-mi fac cel mai probabil după. Am trecut la partea cu masajul și masez cearcănele care arată horror pentru că eu mă culc la 1 fiecare noapte și mă trezesc la 7-8, mă rog, nu prea iese, dar cam pe acolo, cam aia media, cam pe acolo. Ar trebui să mă trezesc ca să merg la muncă. Masaj, masaj, masaj. Stimulez circulația sângelui. Se mai tonifică și pielea. Deci am fost atât de obosită și ocupată în ultima vreme, cât nici măcar n-am mai făcut asta. Și eu făceam asta absolut în fiecare dimineață și în fiecare seară. Asta era rutina mea, mereu. Rutina mea mereu. Era rutina mea. Am mai dat puțină apă, că se cam uscase. Mă scuzați, dar mă uit și în oglindă. Urmează să filmez două hauluri, un mega haul, super ultra mega haul de la AliExpress și de la Wish. Vă dați seama câte chestii s-au putut aduna în vreo lună sau două și asta doar așa, pentru că am intrat pe aplicațiile alea într-o pauză de la muncă sau nu știu, când mă... Pictisam de TikTok și Instagram. Dar am intrat foarte puțin, cumva. Adică dacă... Eu dacă aș intra frecvent pe aplicațiile alea... Ar fi troare. Și, nu știu, mai intru câteodată din greșeală de pe notificări și... Da, e bine, dacă nu comand 2-3 produse, cel puțin, de fiecare dată când intru pe aplicația, e minune. Acum urmează să cultesc acest smoothing cleanser și o să-mi dau cu acest ser de la Makeup Revolution cu zinc. Simt că fața mea are un pic de are nevoie de un pic de ceva așa refresh. Gata, am clătit, iar acum cu un prosop super ultra mega pufos absorb apă. Nu știu ce e mai pufos, tenul meu sau acest prosop. De fapt și de drept, eu mi-am dat seama acum că am uitat să vă zic ce clipuri vreau să filmez. Deci v-am zis despre cel de la AliExpress, nu știu unde sunt produsele. Deci am mai ridicat două astăzi. Gata, cred că știu. Și le-am întins aici pe uscător, am strâns hainele spălate și am întins aici chestiile pentru celălalt clip. Cred că vă dați seama ce o să fie acel clip. Unboxing de haine!
Deci, clipul cu unboxing-ul de haine va fi postat sâmbătă următoare. Am găsit și celelalte chestii. Hai să vă arăt. Acestea sunt lucrurile comandate de pe AliExpress și Wish. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 chestii. Oh, uitați-l pe mițul meu ce frumos stă aici. Bună! Bună, mami, ce face băiatul? Au, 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 au. Clipul cu produse de pe AliExpress și de pe Wish va fi postat sâmbătă la 3. Acolo mai am niște produse care nu s-au potrivit la alte persoane și care vor fi folosite în clipul, pentru clipul de miercuri de la 6, în care voi face un machiaj doar cu produsele acelea care nu s-au potrivit la alte persoane. Alte persoane fiind fetele din vlogul de la Brașov, partea a doua. Este vorba despre Sandra, Milana, Simona, Ralu, mama mea, Adina Adam de la For Your Face. Iar aceste chestii, oh, we forgot the big one. Yeah. Da, cutia aceea am desfăcut-o deja. Acolo am o pijama și am și niște papuci foarte drăguți de casă, negri, pisicuțe negre. Doar că nu mi se potriveau, mi erau prea mici, erau de la copii, n-am văzut măsura și am returnat. Anyways, clipul cu haine va fi postat următoarea sâmbătă la 3. Deci e un program destul de încărcat, ca să zic așa, cu videouri deja planificate pentru următoarele două săptămâni. Anyways, vă mulțumesc că m-ați urmărit și în acest clip. Nu uitați să-mi dați un subscribe, să-mi lăsați și un comentariu cu ce clipuri ați mai vrea să vedeți la mine pe canal. Puteți să vă activați și clopoțelul de notificări ca să fiți notificat atunci când postez un nou clip. Iar dacă vreți, puteți să-mi dați un follow și pe Instagram și pe TikTok. Pe acele platforme de social media sunt mult mai activă, postez zilnic și ne vedem în următorul clip. Pa!